11. Astăzi vom sta Ghostbusters să vedem. Vom sta vânător de fantome. Bine, mi-a schimbat skin-ul, mi-a luat și o tubă. Dar de fapt asta nu e pentru știri. Avem și o de-aia care găsesc fantome. Ia uitați. Și când face bum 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 bum, e un monstru. Vedeți? Nu e niciun monstru aici, oameni buni. Acum să mergem la casa abandonată. Eu hai să vedem ce se întâmplă la casa abandonată. Dar vreți să vă arăt un hack? Ia bine, mai întâi trebuie să mergem la școală. Ia hai să mergem mai întâi la școală. Arăt un hack. Este... ia uitați. Ați merg aici așa la școală. Merg aici și vedeți că asta pentru junitori. Ok, stai să luăm și lanterna. Și atât. 3, 2, 1 și... Și pum, ne-am teleportat aici. Dar nu știu, pum! Da, pum, pum, pum. Dar vreau să merg înapoi. Ok, stai să luăm. Tun, tun. Tun, tun. Ia să vedem, facem cinema aici. Să vedem cât va dura muzica asta. Ia, să vedem. Și acum voi duce. Ia. Tane, mia. Stai să trag fraperia, dar cum se trage? Cortina. Salutare, eu sunt rare. Și acum eu sunt vlogger. Sunt vlogger și eu sunt un vlogger. Chiar eu sunt un vlogger și eu sunt un vlogger. Eu sunt un vlogger. Sunt un vlogger. Eu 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 sunt un vlogger. Poți pui gana de dar, că m-a plăcut cine vede de dat. Ne vedem, papa! Cortina. Oameni buni și acum să zicem că oamenii vor pleca acum acasă. Și house lights, stage lights. Ia uitați-vă prin mine. Începem! Nu disunăm acolo să lasă, că nu ne interesează pe noi. Unde e? A, uite. Ia să vedem. Cred că la băieți. Băi, de fete este. Nu. Ei, cum se deschide ușa? Nu vreau. Acum sunt blocat. Da, ce bine. Bine că sar mult. Ia, dacă mergi la... am nevoie la baie. Acum să mă duc la baie. Nu am voie la pișoară. Nu vreau la pișoară. Ia, să intru aici. Și aștept să fac treaba mare. Gata, oameni buni, am terminat. Acum putem să mergem. Să ne spălăm pe mâini. Stai, bă, tu de spăla pe mâini? Da, nu știu cum. Acum să plecăm de aici. Mamă, e ora 3 dimineața. Trebuie să mergem acum la casa abandonată. Acum, chiar acum. Trebuie să plec acum. Nu vreau să mai stau aici niciodată. Nu vreau să merg la casa abandonată. Oameni buni. E să trăim și noi o trupă de Ghostbusters. Să
Vedem dacă găsim. Stai să găsesc o trupă și eu de Ghostbusters. Da, oameni buni, am găsit niște un om să lucreze la Ghostbusters. Și așa că asta a fost episodul nostru de azi. Sper că v-a plăcut și ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!